Aveam de gând să fac acest clip mai de mult și era trecut pe listă, însă iată că a sosit în momentul potrivit, pentru că a trecut aproximativ un an de când mi-am acoperit părul. N-am mai aplicat niciun fel de altă culoare pe păr și au rămas culorile dinainte. Sunt așa, bineînțeles, bat într-un portocaliu, roșcat, armiu, practic acea culoare a pigmentului decolorat. Voiam să marchez printr-un clip relaxant chestia asta și să vă spun cum mă simt, poate doriți și voi să adoptați același stil al părului natural. Ideea e că momentan, nu spun niciodată să nu spun niciodată, dar momentan mă simt foarte, foarte bine cu el, exact așa cum e natural. Uitați cât a crescut. Nu mi se pare că a crescut foarte, foarte mult sau e ceva normal până la urmă, nu știu, indiferent care ar fi durata de creștere pe lună, un centimetru, mai puțin de un centimetru, nu contează. Important e că l-am văzut regenerat, l-am văzut mai des, uitați, nu mai am acele goluri foarte, foarte pronunțate pe care le aveam la un moment dat și cred că asta se datorează și faptului că n-am mai aplicat popsea, atâtea chimicale, atâția compuși chimici și mi se pare că părul meu s-a regenerat extraordinar și este într-o condiție foarte, foarte bună, acum nu l-am mai văzut de mult și cred eu că a fost o decizie excelentă pentru părul meu. Pur și simplu, mi s-a părut anul trecut că era ajuns așa un fel de obligație înainte de Paște sau de Ziua Femeii sau să fiu fresh, să am culoare nouă, dar și între aceste evenimente, bineînțeles că am la o lună, două, șase săptămâni, 8 săptămâni, eu mă vopseam pentru că nu suportam firele albe. Așadar, la un moment dat mi s-a făcut așa un switch și mi-am dat seama că, băi, ce se întâmplă? Adică nu e ca și cum, de ce nu le suport? Până la urmă sunt eu, eu îmbătrânesc, e normal să apară fire albe, e normal, totul e normal, adică nu trebuie să ascund eu acum pentru că trebuie să-mi pun vopsea. Și poate asta e și un, cum să zic, un revers al faptului că am fost vopsit atâta timp și în culori diferite, ba blond, ba roșcat, ba aproape de brunet, că brunet n-am fost niciodată, dar un castaniu închis am fost. Am avut șuvițe, am avut tot felul de proceduri, care mai de care mai dă unătoare părului și încerc să nu fie un efect din ăsta, să mă duc în partea cealaltă spre natural din acest considerent sau pur și simplu am ajuns la concluzia că nu îmi face bine părului și îl vreau, în primul rând că am avut și acest aspect în minte să-mi văd culoarea părului naturală pentru că n-am mai văzut de mult și sunt mai mulți factori așa la mijloc care au ajuns la această care au dus la această concluzie de a nu-mi mai vopsi părul. Și vedeți și voi, până la urmă sunt fire din astea mici, care existau și înainte, e adevărat, dar acum se pare că totul e super ok și vedeți, nu am fire foarte, foarte mult albe, să zici că, domne, se văd extrem și e așa o mare, mare tam-tam, dar până la urmă și dacă ar fi mai multe, nu știu dacă ar fi o mare, mare problemă. Se vede așa foarte drăguț, zici că am câteva șuvițe pe acolo gri și am mai dat și cu albastru de metil din ăla sau de metilen, cum se zice, pentru uz extern să se facă mai gri. La un moment dat am luat și un șampon nuanțator roz și din acela cu pigment mauve. Deci mai fac anumite artificii, dar vopsea n-am mai pus.
Și mă bucur tare, tare mult că părul meu se regenerează, o să-l mai tund, să mai scap așa din vopseaua pusă anterior, bineînțeles. Dar așa se vede ca și cum ar fi un efect din ăla de umbre și îmi place foarte, foarte tare. Am văzut că a început din nou să-mi placă și faptul că e ondulat, e ok, am început să văd mai des onduleurile super ok. Față de momentele când îl vopseam, mi se pare că începe să-și revină așa și la forma lui naturală, onduleurile acelea mult mai pronunțate, pentru că, bineînțeles, și asta afectează. Ia uitați pe aici, se văd așa, în spate. Și faptul că îl vopsim afectează structura părului și până la urmă știu că poți da cu multe tratamente și îl poți întreține, dar nu se compară până la urmă cu ceea ce este natural. Și aveam senzația aceea de fals, așa, nu știu cum, primele 3 săptămâni cam așa, până scăpam de efectul ăla fals, de vopsea proaspăt pusă, mie așa mi se părea că se vede, dar până scăpam de efectul ăla și se contopea așa cu părul meu natural, se vedea foarte, foarte iurea. Eu mă simțeam mai iurea, deci până se mai ducea el așa din acel pigment fals, dar nu mă simțeam foarte, foarte bine. Și după aceea iar începea să crească, se vedeau rădăcinile și tot așa. Până la urmă, da, nu știu, fiecare cum dorește, cum consideră, însă eu v-am zis niciodată să nu spun niciodată, dar în momentul acesta consider că e cea mai bună variantă pentru mine. Îl îngrijesc, încerc să îi ofer cât mai multe produse bune de skin, de haircare, de îngrijirea părului și să fie, cum să zic, răsfățat, dar nu vopsi. Nu știu dacă am mai fost într-o condiție, v-am zis, atât de bună. Dacă mai aveți întrebări, dacă vi se pare că v-ați gândit și voi la chestia asta și până la urmă e și presiunea societății că trebuie să ne vopsim în culori care mai de care. După cum vedeți, eu m-am hotărât să iau calea naturalului și pe partea aceasta și să fiu mult mai conștientă de ceea ce pun în păr sau pe păr și să am așa o rutină cât mai naturală. Bineînțeles că au fost și anumite schimbări pe care le-am făcut la alimentație. V-am spus că nu mai mănânc carne, v-am spus că încerc să mănânc cât mai sănătos și cred că și chestia asta a contribuit la faptul că părul e regenerat, e într-o altă stare și eu am altă stare, sunt mult mai zen față de anii trecuți, sunt mult mai liniștită, sunt mult mai împăcată cu mine, sunt mult mai, cum să zic, știu exact scopul meu sau nu exact, dar așa, în anumite linii, în viața aceasta și da, sunt mult mai sigură pe mine și cred că și asta contează până la urmă sau și asta aduce un aport în toată evoluția asta asupra părului. Adică nu mi se mai pare atât de important să-mi vopsesc părul. V-am zis, niciodată nu spun niciodată că poate îmi vine să-mi vopsesc părul și nu-mi place. Odată ce o să se îndesească firele albe și o să apară mult mai multe, poate o să-mi vină să mă fac blond sau eu știu din nou, dar nu știu la cum văd eu lucrurile și cum evoluează toată treaba. Cred că o să mă duc mai mult spre natural. Adică așa mă simt bine. Nu e ceva forțat. Nu e, dacă mie îmi vine bine și
la momentul acesta mă simt foarte, foarte bine făcând aceste lucruri și alegând partea asta naturală, atunci cred că nu ar trebui să mai conteze. Și așa vă urez și vouă, dacă aveți inclinații spre partea asta, să renunțați la anumite lucruri doar pentru că trebuie, nu pentru că aveți un motiv real. Adică pentru mine, v-am zis, era o chestie care, nu știu, o făceam mai mult pentru că toată lumea face chestia asta, toată lumea se vopsea, trebuie să fii vopsită înainte de evenimente mai importante sau chestii de-astea, nu știu. Până la urmă, dacă stai să te gândești așa în profunzimea lucrurilor, nu trebuie absolut nimic. Și până la urmă, cum te simți tu bine? De asta zic, perioada aceasta eu mă simt bine fără vopsea. A trecut mai bine de un an de când am mai aplicat vopsea și voiam să fac acest clip, poate ajută pe cineva, poate se hotărăște să facă același lucru și da, adică eu mă simt bine fără vopsea, doar îl îngrijez, v-am zis, să încerc nici să nu-l mai întind atât de des, pentru că a început să-mi placă forma lui naturală, mai ondulată și mai, pur și simplu, e părul meu. Da, și da, cred că asta ar trebui să ne îmbrățișăm într-un fel frumusețea naturală și cred eu că într-un fel Creatorul, Dumnezeu, Divinitatea ne-a lăsat într-un anumit fel cu un scop, adică n-are rost să umblăm prea mult sau dacă facem anumite artificii să fie cât de cât în acord cu ce ți-a lăsat natura, adică să nu te îndepărtezi prea tare de perfecțiunea pe care a lăsat-o divinitatea, pentru că tu ești perfect, ești un produs al universului, al divinității, e perfect așa cum ești, adică poate că tu nu te vezi perfect, poate că se pare că ai anumite defecte, dar cu siguranță fiecare dintre noi a venit exact așa cum trebuia să vină, perfect așa cum trebuia să vină și nu cred că trebuie să, cum să zic, să umblăm prea mult, să asta e strict părerea mea, deci nu las de bună, pur și simplu e strict subiectivă. Adică e posibil să vă dați seama, dreptatea mea nu e dreptatea altuia, dar așa simt eu că ar trebui să fim cât mai apropiați de naturalul cu care am venit înzestrat. Până la urmă, cred eu că nu este degeaba. E un scop în spate, poate nu o să-l aflăm niciodată, însă cred eu că dacă ne apropiem mai mult de ce avem deja, asta zic, cu ce am venit înzestrați, cred că acesta este un potențial foarte mare pentru a evolua de acolo. Dar nu să evoluezi în sensul de a schimba, ci a îmbrățișa și a aduce un aport mult mai ok. Mai mult să ai grijă decât să aduci tu aport de frumusețare. Deci cam asta văd și la păr. Să-l îngrijești, să ai grijă de el, să ai grijă să nu ai vârfurile despicate, că se văd într-adevăr nu foarte estetic, dar fiecare cum își dorește, cum s-a obișnuit. Da. Cam acesta a fost clipul. Sper că a fost relaxant. Văd că ploaia nu se mai termină, așadar am zis că oricând aș face zilele astea, tot va fi norat și zic hai să mă apuc de el. O să intre sâmbătă, bineînțeles, și lăsați-mi întrebările voastre. Poate aveți ceva curiozități în legătură cu acest aspect al părului nevopsit de un an. Cam asta e experiența mea, una bună, deci până acum sunt super ok cu decizia luată, v-am pupat și ne vedem la clipul de miercuri.